Uite 10 moduri prin care și tu poți dezvolta convingeri pozitive despre tine, dar nu uita de like și follow. Ce crezi și ce simți despre tine are un impact mult mai mare asupra vieții tale decât îți dai seama. Gândurile tale îți colorează așteptările, iar așteptările îți modelează realitatea. Dacă te aștepți să reușești, ai să reușești. Dacă tu crezi în tine, capăți încrederea că lucrurile vor merge cum trebuie. Uite ce te poate ajuta. 1. Descoperă ce talente și resurse ai. 2. Apreciază-ți unicitatea și nu te compara cu alții. Compară-te cu tine, cel din trecut. 3. Fii consecvent și du lucrurile până la capăt. 4. Pune-te pe tine și fericirea ta pe primul loc. 5. Fii sincer cu tine mereu. 6. Uită-te la cât ai parcurs deja. Nu minimiza drumul făcut. 7. Adoptă o mentalitate pozitivă. Ai grijă cum vorbești cu tine. 8. Acționează în numele tău, chiar dacă alții au așteptări de la tine. 9. Nu renunța la visurile tale, nici măcar când este greu. 10. Și ține minte, dacă ai făcut tot ce ține de tine și ceva nu s-a întâmplat, asta înseamnă că există ceva mai bun care te așteaptă. Sunt curios, care dintre cele 10 modalități a rezonat cel mai mult cu tine? Chiar vreau să știu. Scrie-mi în comentarii.